Acesta este noul Renault Arcana. Ce au schimbat? Ce faceți aici? Cum adică? Filmez noul Renault Arcana. Păi asta e mașina mea. Cum e mașina ta? E a mea. Ce faci, băi, Lucică? Ți-ai luat permisul? Bă, încă nu învăț să-mi iau, abia aștept să-mi iau. Păi de ce nu ești în casă să înveți? Păi bă, nu mai trebuie să învăț, că am aplicație aici, aplicația DriveRo. DriveRo, ce aplicație e aia? Bă, e o aplicație care are nota 4,8 pe App Store, merge și în Google Play și este aplicația perfectă de chestionare auto pentru cei care vor să-și ia permisul, ca mine. Poate într-o zi o să mă fac jurnalist auto sau vlogger, ca Shelly. Și partea cea mai mișto este că are și întrebări pentru B, pentru A, pentru C, pentru E, pentru toate categoriile. Și îți simulează niște examene și întrebările nu se repetă până nu se termină cele 1200 de întrebări. Bine, asta la 1200 doar la B, dar vă dați seama câte mai sunt și la celelalte categorii. Și dacă tu știi, de exemplu, semnele de circulație de ale ai prost pe mecanică, pe conduită preventivă și le greșești pe alea, după aceea îți dă întrebări din acele categorii ca să înveți mai bine. Sau poți să intri tu după aceea la categoria X și să repeți întrebări din acea categorie. De exemplu, sensuri giratorii. Cine n-a mai inventat sensurile giratorii n-a fost sănătos la cap. Wow! Pot să mă programez la examen direct din aplicație. Incredibil! Și când am avut nelămurire, am intrat pe grupul de Facebook al aplicației și m-am lămurit, băieții, imediat. Și de unde știi când ești pregătit să dai examenul? Păi este simplu, că are un algoritm care în funcție de activitatea ta de pe aplicație îți spune șansele tale de promovabilitate. În momentul în care ai 75% șanse de promovabilitate, te duci la examen ca bossul, așa cum o să mă duc și eu în august 2009. Și dacă ești babalâc așa pe la 25-27 de ani și ți-a poliția permisul și ai nevoie de redobândire, e bună aplicația și pentru asta. În cazul ăsta, mult succes la examen, băi, Lucică. Mulțumesc și pentru voi, linkul în descriere cu aplicația DriveRo. Baftă la examen! Uhu, ne vedem pe șosele în 2010! Bun, asta este Arcana cea nouă, noul Renault Arcana. Ăsta este vechiul Renault Arcana, o mașină cumpărată după ce proprietarul a văzut clipul meu de pe AutoVantage de acum câțiva ani, nu știu, 2-3 ani, cât o fi trecut de atunci. Întâmplarea a fost ca noi să ne întâlnim, efectiv să ne întâlnim aici, el să nu știe că noi suntem cu noua Arcana, noi să nu știm că el e cu mașina și să ne bucurăm de amândouă. Faptul că sunt albe și că sunt echipate similar face și mai plăcută această comparație. Nu va fi o comparație lungă pentru că trebuie să facem review la asta, dar o să arătăm ce s-a schimbat și ce a rămas la fel. Ce a rămas la fel nu o să vă arătăm, că a rămas la fel, dar o să vă arătăm ce s-a schimbat acum pe Arcana cea nouă. Asta este un RS Line Mild Hybrid de 160 de cai motor, care din câte am înțeles nu se mai găsește, doar la 140 de cai, și ăsta este hibridul. Asta e o diferență ca să vedeți la portbagaj mai târziu și la schimbătorul de viteze. Dar hai să vedem ce s-a schimbat. Asta este grila nouă, cu noua siglă Renault, da? Cu jumătate de siglă pe fiecare parte, cu negru, observăm, da? Pe când aici avem vechea siglă Renault cu vechea grilă și cu crom. Tot ceea ce este crom pe mașina asta, nu mai există crom pe mașina asta. Tot ce e crom e acum negru. Dar observăm că pachetul RS Line și Esprit Alpine arată la fel în față. Practic, Esprit Alpine a înlocuit RS Line și E-Tech Engineered pe varianta hibridă. Deci asta s-ar fi numit înainte E-Tech Engineered. Hai să vedem altceva. Înainte, jantele cele mai mari pe care le puteai să le iei, 18 inch, le vedem, da? Astea sunt. Acum avem 19 inch. Și hai să vă mai spun un lucru. Deci avem BF Goodrich cu Pirelli Soto Zero. Jante pe 19, jante pe 18. Mild Hybrid cu Full Hybrid. Asta mi-a scos 62,2 decibel pe decibel metru, o valoare foarte bună. Asta mi-a scos 59,9. Versiunea Mild Hybrid este ceva mai silențioasă pentru că asta la 80 la oră pornește motorul termic să încarce bateria și e motorul un pic mai turat. Poate o fi și de la jante puțin, poate o fi și de la anvelope puțin, nu zic. Pe când la asta motorul stă destul de relaxat, jante mai mici și atunci este surprinzător mai silențioasă. Asta e foarte silențioasă pentru clasa din care face parte. Nu trebuie uitat acest lucru. Deci bravo Renault la capitolul ăsta Mild Hybrid. Aici avem RS Line cu crom, aici avem Esprit Alpine fără crom. Oglinzile la fel, asta n-are 360, ornamentele laterale sunt aceleași, la fel e și în spate, rezervorul este același pe fiecare parte, iar acesta este spatele.
Hai să vedem modelul vechi. Ăsta are eleron, pur și simplu nu a fost configurat pe mașina aia, nu că nu ar exista. Observăm stopurile deja tradiționale de la Renault, cu roșu, da? Cu semnalizare cu bec, cu marș arier cu bec și cu vechea siglă Arcana cu crom. Ei, dacă ne punem aici, observăm că stopurile sunt acum fumurii și luminile astea, pozițiile și cu stopurile de frână au o tentă ceva mai rece, ceva mai rozalie. Același lucru se poate spune și în față. În față e o diferență din asta microscopică la luminile de zi. Luminile de zi la asta au o tentă un pic mai rece, la asta au o tentă un pic mai caldă. Dacă nu stai cu ochiul pe ele să te uiți, nu vei simți diferența. În spate însă se vede diferența, cred, pe cameră. Mai roz stopurile, mai roșu închis. Și gurile de evacuare, ia uite-le. Astea sunt false, alea sunt tot false, dar astea sunt cromate și pentru că am spus mai devreme că nu mai există guri sau nimic cromat, aici avem negru și evident emblema E-Tech Hybrid aici pentru că asta este versiunea hibridă. Acestea sunt principale diferențe exterioare. Hai să vă mai arăt un lucru foarte interesant. Asta e cu 100 de kg mai grea decât asta și dacă stăm aici să ne uităm, nu știu dacă se vede, asta are discuri de 280 de mm pe față, asta are discuri de 296 de mm pe față, pentru că este ceva mai grea. Acest lucru se simte și la pedala de frână, pentru că asta are regenerare, asta n-are. Asta are pedala un pic mai moale, asta are pedala un pic mai tare. Altă diferență. Da, hai să vedem. Aici avem piele, cusături roșii cu negre și aici roșii cu alb. Imitație de fibră de carbon și lumină ambientală. La Esprit Alpin, da? Aici avem microfibră, cusături de altă nuanță și observăm cusăturile în culorile Franței și alte ornamente. Nu mai avem imitații de fibră de carbon, avem un material ceva mai rugos, dar tot cu, astea cum îi zice, tot cu lumini ambientale. Hai să vedem un pic scaunele. Scaunele sunt foarte, foarte similare. Avem aici mai multă piele, mai puțină microfibră, avem cusături cu roșu și cu alb. Și centura de siguranță este cu roșu. Și hai să mai arătăm aici. Avem emblema RS Line. Du-te acolo, uite. Și el e proprietarul. Salut, Alex! Salut! Așa, el e proprietarul care ne-a dat mașina să vă arătăm. Și el a depistat diferența asta de zgomot între cele două mașini. Un om care are Arcana de un an și ceva de 14.000 km, îți dai seama, merge zilnic cu ea, îți dă seama. Pentru că ne grăbim, ne-am lăsat prânzul aici, dar centurile de siguranță la Esprit Alpin sunt cu albastru. Avem mai multă microfibră, mai puțină piele, pielea asta e cusută. Scaunele nu sunt cu mult diferite, ba chiar aproape deloc, doar că sunt tapițate altfel, dar perna în sine este aceeași. Emblema Esprit Alpin aici, sigla Franței, steagul Franței de fapt, și deci mai multă microfibră, mai puțină piele, cusături albastre, centurile albastre, în principiu sunt cam aceleași scaunelele. Ia stai să mă uit un pic la tetiere să văd dacă sunt la fel. Sunt la fel și tetierele. Acestea sunt principalele diferențe în față. Altă chestie. Observăm ornamentele astea roșii cu imitație de fibră de carbon la RS Line. Da, volan cu contur roșu, volan cu cusături alb cu roșu și emblema RS Line aici. Totodată butonul de start este alb. Acum nu știu dacă e varianta hibridă, dar la varianta asta butonul de start este cu albastru. Și hai să mergem tot la volan ca să arătăm diferențele. Aici nu mai avem acel roșu, dar n-au pus nici albastru Esprit Alpin. Avem efectiv ceva satinat, exact cum găsim la noile Dacia. Nu mai avem emblema RS Line aici, cusăturile acum sunt albe, roșii și albastre. Și butonul de start este albastru, dar eu cred că are legătură mai mult cu faptul că suntem în versiunea hibridă, nu cu faptul că avem Esprit Alpin. Totodată, aici avem praguri cu Alpin, iar aici avem praguri cu RS Line. Versiunea Mild Hybrid are măciucă normală, da? O măciucă tradițională de Renault. Și pentru că aici avem versiunea hibridă, avem alt tip de schimbător de viteze. Însă, ce am observat acum, în fișa de configurație scrie că, indiferent de ce versiune alegi, mild sau plug-in sau full hybrid, primești acest schimbător pe Esprit Alpin. Posibil să fie o greșeală și să fie doar pe versiunile full hybrid. Nu comentez, nu am văzut, dar așa scrie în comunicatul pe care l-am primit eu de la Renault. Acum, hai să trecem la portbagaj, pentru că nu există diferențe de volum între noul model și vechiul model. Ambele sunt foarte spațioase, dar există diferențe de portbagaj în funcție de motorul pe care îl alegi. Pentru că la versiunea Mild Hybrid ai 513 litri cu spațiu de depozitare în partea din stânga. Culmea, ambele au chestia asta care este prețul original Renault. Opțional, evident, cu podea falsă și roată de rezervă de dimensiuni temporare cu ceva antifonare acolo. Mâner manual la ambele. Acum, dacă este să trecem la
modelul nou. Avem 480 de litri, fără spațiu de depozitare aici, o podea falsă și roată de rezervă. Deci, roata de rezervă este pusă unde la modelul acesta ar fi al doilea spațiu de depozitare. Roata de rezervă este aceeași. Da? Roata de rezervă temporară cu care poți să mergi 80 de km pe oră maximum. Și acestea sunt principale diferențe. Mai este una mică, aproape insesizabilă și o putem vedea aici. La noul model avem scrisul Renault și emblema Renault Samsung Motors, pentru că asta e făcută în China. Scuze, Bogdane. Iar dacă mergem la vechiul model, observăm că avem emblema Renault veche, cea tradițională. Și încheiem cu cheile. Aceasta este cheia veche, cu crom și sigla veche, și aceasta este cheia nouă, cu negru și cu sigla nouă. Apropo, Dan Cristea 1233, așa este userul, a câștigat prima cameră de bord la 78.000. Dar stați fără griji că mai avem una. La 80.000 mai avem un Mio J30 care filmează 2,5K, adică 1440p. Și pentru că ăsta e giveaway de 80.000 de abonați, mai avem o surpriză. Hopa! Știți că mie îmi place Apple CarPlay cu fir. De astăzi mulți dintre voi care vreți wireless și aveți CarPlay cu fir la mașină. Și atunci vă dau un kit din ăsta wireless pentru CarPlay. Îl bagi la USB și urmezi instrucțiunile și ai CarPlay wireless. E atât de simplu. Bun, ce trebuie să faceți? Simplu. Să fiți abonați la Mașini cu Luci Popa, dați un like la clipul ăsta, să spuneți în comentarii ce vreți să câștigați. Asta sau asta. Eu m-am înscris la cameră, eu m-am înscris la CarPlay. E simplu. Ambele două încep cu car, trebuie doar să-ți alegi care din acestea. Gata, hai să ne întoarcem la clip. Bun, pentru cine vede un clip cu Arcana pentru prima dată, ce este, în numele lui Dumnezeu, Renault Arcana? Păi este un SUV coupe accesibil și Renault a atacat acest subiect destul de devreme și mai mult vine acum cu Rafale din urmă, care este versiunea SUV coupe a lui Austral. Asta este versiunea SUV coupe a lui Captur. Deci avem Clio pe platforma asta CMF-B High Specification, o să ajungem și la chestia asta și legătura cu Dacia Duster. Apoi avem Capturul, care e mai mare, și apoi avem Arcana, care are ampatamentul mărit și un spate din ăsta plonjat așa de SUV coupe. Însă, Renault Arcana se fabrică pe două platforme. Opa, cum vine treaba asta? Păi simplu, primul Renault Arcana a apărut pe piața rusă, pe platforma B0, care este împărțită cu Dacia Duster. Și într-adevăr, Dacia Duster a doua generație și cu Renault Arcana de Rusia sunt foarte asemănătoare. Însă pentru Europa s-a folosit platforma aceasta. S-a lungit o platformă de clasă mică și s-a făcut un model cu adevărat compact, cu un ampatament lungit. Acum, Daciile, adică Logan, Sandero, Sandero Stepway Jogger și noul Duster sunt făcute pe aceeași platformă, însă versiunea low specification, adică una ceva mai săracă. Cei de la Dacia sau cei de la Renault încă n-au vrut să bage Dacia pe high specification. Însă, hai să vorbim despre ce au în comun cele două mașini. Păi, în primul rând, Duster 3 cu Arcana au ampatamentul ăsta aproape identic, nu e mare diferență, dar avem 2,70 metri și ceva la Arcana și 2,60 metri și ceva la Dusterul nou. Dusterul nou are un ampatament mărit, tocmai ca să aibă ceva mai mult spațiu. Doar că nu se termină spatele așa frumos plonjat, se termină mai drept. Ați văzut deja imaginile și clipurile cu noul Duster. Însă mai există ceva similar. Motorizarea 1.6 Hybrid, exact cea pe care o găsim aici. Se regăsește și pe noua Dacia Duster, se regăsește și pe Jogger. Care este avantajul lui Arcana? Păi simplu, foarte spațios în spate, un portbagaj încăpător pentru o mașină care are o asemenea formă ce nu este menită neapărat să fie practică, ea este foarte practică. Și acum, hai să vedem unde este făcută această Arcana. Păi, această Arcana este făcută la Busan, în Coreea de Sud, de către Renault Samsung Motors sau Samsung, sau mai nou Renault Motors. Mai țineți minte emblema asta Renault și Samsung Motors de v-am arătat-o aici? Renault a cam înghițit marca Samsung în Coreea de Sud. Era o oarecare confuzie între Samsung-ul pe care îl știm noi și Samsung-ul ăsta. A fost o divizie auto care s-a separat de firma mamă, cumpărată de Renault, și mașinile au fost denumite întâi Samsung, după aia Renault Samsung și acum sunt doar Renault. Deci în Coreea se vinde sub numele de Renault
XM3, înainte era Renault Samsung XM3, dar este făcută în Coreea de către Renault Samsung Motors. Și totodată, mulți dintre voi ați fost foarte impresionați de prețul pe care îl are mașina. Și de acord cu voi, când s-a lansat Arcana, a costat 25.000 de euro versiunea cheală. Asta este, sau asta, versiunea 2023-2024, asta nouă, facelift, este 26.250 de euro cu TVA inclus, care e un preț foarte bun pentru câtă mașină primești dacă stai un pic să te gândești. Și foarte mulți dintre voi mi-ați scris și m-ați întrebat prin comentarii de Renault Arcana. Versiunea pe care noi avem aici se duce în 35.000, dar e 35.000, un SUV coupé compact cu portbagaj mare și motorizare hibridă, fie ea de 140 de cai putere, 140 de cai putere, nu neapărat de 200 de cai cum este la Renault Austral, dar totuși, și cu dotările pe care le are, prețul e binișor. Întrebarea este, ea daosul mai mic în Coreea, e mâna de lucru mai ieftină în Coreea decât la noi, pentru că raportat la un Captur, prețurile nu sunt atât de diferite. Nu știu dacă Arcana se mai face în versiunea de Rusia, acum când avem războiul ăsta Rusia-Ucraina, că mașina se făcea în Rusia și în Ucraina. Deci e clar că dacă în Ucraina se mai face, din Rusia au plecat Renault, probabil că în Kazakhstan se mai face, dar versiunea asta, a noastră europeană, doar în Coreea de Sud se face. Hai să vorbim, garanție, 3 ani 100.000 de kilometri, garanția poate fi extinsă. 3 ani, același rulaj avem pentru motorul electric și pentru transmisie. 3 ani pentru vopsea, 6 ani anticoroziune și 8 ani 160.000 pentru bateria sistemului hibrid, pentru că este normă europeană. Dar nu au voie să dea baterie mai mică. Arcana a obținut testurile anului, a trecut testurile anului cu 77 de km pe oră, o valoare bună pentru clasa asta. Și la Euro NCAP, această mașină este una dintre cele mai sigure pe care le poți avea la impact. Pentru pasageri, un scor de 96%. Hai să vedem mașinuța ce știe să facă. V-am arătat mai devreme bara față în comparație cu modelul vechi. Ce vreau să vorbim acum, ca de obicei, garda la sol. Arcana are o gardă la sol de 20 de centimetri, care e bună pentru un astfel de vehicul. Însă dacă încarci mașina la maxim cu sarcina utilă la maximum, ajungi la 16 cm. Deci mașina se va lăsa. Și Renault e printre puținii producători care îți dă și garda la sol cu mașina lăsată. Aici, cu mașina goală, ai 25 de centimetri ca să nu zgâri bara de bordură. Ce e foarte interesant este că vezi un prag înșelător aici. Vezi? Te minte că ar mai avea câțiva centimetri în plus, când tu de fapt ai tot ca parte din bară, nu scut, aici jos. Dar ai 25 de centimetri, ceea ce este foarte ok din punctul ăsta de vedere. Faruri, fază lungă, fază scurtă, LED-uri cu reflector și aici avem semnalizările mici, de altfel, cu LED. Vopseaua, statul de vopsea 0,15, adică este în media producătorilor. Nu e 0,10 ca să fie subțirică, nu este 0,20 ca să fie groasă. Dar, într-adevăr, garanția împotriva coroziunii este de 6 ani la Renault și la Renault în general. Capota a rămas la fel, nu a fost schimbată și, în general, toată mașina a fost păstrată la fel. Revenind un pic la jante, am spus că sunt de 19, numai de 18, dar sunt și mai late acum. 2.15 sau nu, pardon, 2.25 față de 2.15 la versiunea de 18 pe care o aveam înainte. Oglinzile sunt aceleași, mici, nu mici, dar Renault face cam aceleași oglinzi de ceva timp, care nu sunt neapărat foarte mari, cu semnalizare cu LED, cu blind spot aici și camere 360 aici. Oglinda nu este montată pe ușă, ci e fix la îmbinare, ceea ce înseamnă că zona asta, montantul A cu o oglindă, îți oferă un unghi mort destul de măricel. Nu este dezastruos, dar după ce treci de la o mașină la alta, îți dai seama cât de mult contează vizibilitatea în zona asta. N-aș avea nicio problemă să am mașina asta, drept mașina mea de zi cu zi, nu mă deranjează, te obișnuiești, însă după ce treci de la una care are oglinda montată aici, un geam în plus aici, așa mai departe, și treci la asta, simți totuși diferența. Parbrizul nu este încălzit. Bine, avem scaune încălzite, volan încălzit. Era frumos și un parbriz încălzit, dar nu găsești la foarte mulți producători acest gen de parbriz. Poți ridica ștergătoarele, ceea ce înseamnă că nu zgâri vopseaua dacă dai în ele, dar evident, în gama asta de preț nu o să găsești diuze integrate în ștergătoare, diuzele sunt aici sub capotă, la fel ca la o mașină normală. Ce am mai observat este că atunci când ștergi geamul, ștergătoarele nu sunt cele mai lungi. Deci atunci când vrei să ștergi,
nu se duce până sus de tot, se duce cam până aici, ștergătorul. Un lucru care într-adevăr mi-a plăcut dintotdeauna la Renault este tipul ăsta de keyless, știi? Te apropii de mașină, mașina te recunoaște, se deschide frumos, te depărtezi de ea, se închide și se închide destul de repede. Hai să revenim la partea asta. Ce am observat? Deci, dacă ai trapa deschisă, bun, am deschis și geamurile, am deschis și trapa, am deschis totul. Pentru că din cheie nu poți deschide sau coborî geamurile, dar le poți închide. Cum faci asta? De 2 ori pe cheie, pe încuiere, da? Bun. Însă, există totuși o chestie. Trapa la Renault Arcana se deschide de la o rotiță, care acum este în poziția cea mai deschisă, care are 4 trepte, și în poziția a 4-a. Și atunci, ce se întâmplă dacă tu apeși de 2 ori pe cheie, se închid geamurile, oglinzile, trapa, însă rotița aia rămâne blocată pe deschis. Și atunci, dacă tu intri în mașină și vezi că ai rotița blocată pe deschis, s-ar putea să te sperii. Nu e nicio problemă, trebuie să dai rotița înapoi pe închis, după aia dai iar pe deschis și se deschide iar trapa. Totodată, dacă tu o închizi din cheie de 2 ori, mașina își pierde keyless-ul, știi? Și dacă tu te întorci către mașină, uite, s-au aprins LED-urile de zi, se deschide acum. Deci dacă tu vrei să o închizi, pac, de 2 ori, o să-și piardă keyless-ul până când te depărtezi. Astea sunt câteva particularități. Și uite, dacă vrei să deschizi geamurile, nu merge. Dar apeși de 2 ori pe cheie, se închid toate. Ce avem aici? Am arătat materialele. La Arcana este simplu. Avem 3 echipări acum. Se numește Innovation, Techno și Esprit Alpine. La Evolution, nu Innovation. La Evolution o să avem materiale tare aici. La Techno și Esprit Alpine, din câte putem vedea, sunt materiale moi. Aici avem microfibră, nu e neapărat alcantara. Material tare. Aici moale, da? Foarte mișto aici la mâner. Și e de apreciat că mânerul e destul de mare cât să poți să bagi anumite obiecte. Dar nu avem buzunare capitonate și lumina ambientală, totul frumos, îmi place. Există o diversitate mai mare de materiale față de versiunea pe care ați văzut-o mai devreme, RS Line, și îmi place foarte mult microfibra asta și cusăturile cu Esprit Alpine. Totodată avem și sistemul de sonorizare Bose, care poate fi nebun, dar parcă sună mai bine decât la Clio, care e în principiu aceeași mașină cu un sistem similar, mai bine decât la Captur, și poate sunt eu nebun, însă mi se pare că sună puțin mai bine decât de la Arcana cealaltă, RS Line. În rest, totul ok. Chiar dacă nu avem buzunar capitonat, măcar este cât de cât măricel. Și pentru mașina asta pot să recomand. Pragul cu Alpine l-ați văzut. Ușile acoperă pragurile ca să nu te murdărești când intri în mașină. În spate, ia fiți aici. Tare, da? Dar cu toate astea, deși e tare aici, tot au pus alcantara asta. Imitația de piele, tare, și din nou buzunare, care sunt destul de măricele și sunt de apreciat. Și aici ai un mâner care nu mai este cauciucat. Însă, ce trebuie să țineți minte? Imitația de fibră de carbon de la RS Line era lucioasă. Aici materialul este poros, rugos, da? Adică zici că dai pe șmirghel. Se simte interesant, da? Parcă îți vine așa să polișezi toată partea asta, să fie lucioasă cum este la RS Line. Evident, ca să nu mai umbli la cheia fizică a mașinii pe care o regăsim aici, ce e mișto la cheile de la Renault este că schimbi bateria ușor. N-ai tată treabă, n-ai nicio treabă. Ce ai locul pe care îl avem frumos aici? Un al 3-lea geam în spate, tot ceea ce a fost, am spus deja, crom pe mașină a fost transformat în negru și cam așa cu ușile. La spate nu s-a schimbat nimic. Interesant este că între lunetă și plafon mai avem aici o bucată de plastic, așa ca să arate mai bine mașina, presupun, să facă un pod între cele două elemente. Avem o dezaburire, dar nu se vede acum că s-a mai întunecat puțin, în zigzag pentru a compensa lipsa de ștergător pe spate, că nu avem ștergător pe spate, deși mașina este un hatchback la urma urmei. Are haion, nu are capac de portbagaj, nu este un SUV coupe în 3 volume. Nu cred că există SUV coupe în 3 volume, sau s-ar putea să existe și să greșesc eu. Și acum hai să revenim. De fapt, hai pe partea asta, că se vede mai bine. Apropo, foarte mișto lumina la numărul de matriculare cu LED. Cu toate astea, semnalizarea marș arierul și ceața nu sunt cu LED, sunt cu bec. Dar stopurile sunt într-adevăr cu LED, cu o nuanță ceva mai rozalie față de generația precedentă. De fapt, nu e măcar nu generație. Și atunci când ai mașina oprită, stopurile sunt fumurii a la Renault Clio
facelift. Ceea ce înseamnă că Renault Captur Facelift va avea și el stopuri din acestea. Nu bag mâna în foc, dar ați văzut noile Renault-uri, toate au stopurile acestea fumure. Gurile de evacuare, v-am spus, sunt într-adevăr false, negru, în rest pseudodifuzorul, ornamentele astea, toate sunt la fel. Arcana e cu negru și portbagaj. Portbagaj pe care l-ați văzut deja, portbagaj manual, cu mâner, cu podea falsă, cu roată de rezervă. Mă așteptam să găsesc totuși un pic mai multe cârlige. Da, aia e o mașină care este făcută pentru a... Dar este o mașină făcută pentru a căra bagaje, dar nu neapărat să fie la nivelul unui SUV sau unei dube și probabil de asta. Oricum, spațiul în portbagaj este măricel, 480 de litri versus 513, not bad pentru o astfel de mașină. Avem o deschidere largă, o margine de încărcare aproape zero și este suficient de adânc. Dacă rabateți bancheta, ai podea plană, ceea ce e foarte tare, ai loc unde să pui centura asta care are contur albastru. Bă, cumva s-au gândit, mă, în afară de 2-3 cârlige la interior în portbagaj, Arcana chiar e o mașină super practică. Cu toate că este făcută pe platformă de clasă mică, știi? Au făcut rețeta aia, au lungit o platformă de clasă mică, au făcut-o relativ accesibil și, na, ai o mașină care n-arată ca o dubă, e suficient de practică pentru o familie normală. Este berlina noastră de toate zilele, Dacia 1300, adaptată mileniului 3. Bă, frumoasă și culoarea asta, Universe White sau White Universe, mă rog. 50 de litri de rezervor, dacă reușești să scoți consumul sub 5 litri, faci 1000 de kilometri cu ea. La noi consumul era vreo 4-8, dar să scoți 5 litri mediu cu Arcana e super realist, super plauzibil. Atenție cu Arcana asta, hibridă, pentru că consumul mediu la Arcana Mild Hybrid de 160 de cai putere pe care ați văzut-o mai devreme este de 7,8 în 14.000 de kilometri. Pe autostradă la 140 mașina consumă între 6 și 6,5. Asta pe autostradă consumă mai mult, în oraș consumă infinit mai puțin decât cealaltă Mild Hybrid. Așa că dacă alegeți o Arcana, diferența de preț e de vreo 2000 de euro între ele, între cea de 140 de cai putere mild și asta 143 de cai putere hibridă, 2000 de euro. Și trebuie să vă faceți un calcul unde folosiți mașina mai mult. Ori în oraș, ori în afară. Dacă o folosiți în oraș, clar hibrid, dacă o folosiți mai mult în afară, clar cealaltă. O să vorbim despre diferențele de condus când ajungem acolo. Totodată, am făcut o greșeală. Când am spus că nu se mai vinde varianta de 160 de cai putere, care este de fapt varianta de 158 de cai putere, am greșit. Pentru că se vinde doar în echiparea Esprit Alpine, cea de 160 de cai putere, și nu se vinde 140 de cai putere în echiparea Esprit Alpine. Deci dacă vrei Esprit Alpine Mild Hybrid, trebuie să-ți alegi automat 160 de cai putere, 158 de cai putere. De fapt, cu toate astea, eu aș economisi niște bănuți și m-aș duce spre un Evolution sau un Tekno în varianta de 140 de cai putere Mild Hybrid sau în o variantă Full Hybrid dacă mergi pe varianta hibridă. Ce mai trebuie notat la capitolul acesta? Fiind o platformă de clasă mică, avem punte pe spate, nu avem suspensie independentă și în față, evident, că avem o suspensie tip McPherson pentru motorizarea amplasată transversal, cu toate că acolo în compartimentul motor vom regăsi mai multe componente decât la o versiune normală, adică componentele sistemului hibrid, dar loc este, pentru că a fost gândită de la început. Sistemul ăsta hibrid a fost pregătit cu mult timp înainte să apară Renault Arcana. Și nu există cutie manuală pe Arcana. La varianta Mild Hybrid, dacă ai start-stop-ul pornit și ești în parc și motorul oprit și dai centura jos, pornește motorul. La versiunea hibridă nu se întâmplă chestia asta. Însă, la varianta hibridă, dacă mașina este pornită, dar generatorul oprit și deschis capota, pornește motorul. Însă, dacă Harry Potter acum închide capota, se oprește motorul. Instant. Cât de tare e chestia asta? Și da, poți să-ți iei Mild Hybrid 140-160, mă rog, 138-157 de cai putere sau 158 de cai putere, sau poți să-ți iei varianta asta hibridă. Ce este interesant la această versiune hibridă este că 63% din toate Arcanele vândute în Europa anul trecut au fost full hybrid și 53% au fost fie RS Line sau E-Tech Engineer, adică versiunea de top care au fost înlocuite de aceasta Esprit Alpine.
Deci, lumea nu-și ia Arcane chele, deși o Arcana cheală este o mașină foarte bună. Mie îmi place. Mie îmi plac mașinile chele, punct. Adică, cu cât mai chele, cu atât mai bine. Sunt sigur că și în România s-a vândut versiunea hibridă un pic mai bine. Am văzut versiuni hibride mai puțin dotate, deci sunt destul de populare. Și exact ca la Dacia Jogger, exact ca la Dacia Duster, exact ca la Renault Clio și exact ca la Renault Captur, avem același 1,6 H4M, care este un motor destul de, nu vreau să-i spun vechi, dar cam așa e, că e destul de vechi. E vechiul 1.6 care s-a pus odată și pe Duster, însă aici avem o versiune cu 2 supape pe cilindru, fără distribuție variabilă, fără supraalimentare. Evident, n-a existat neapărat supraalimentare pe motorul ăsta, a existat pe FART, pe FF4 RT a existat supraalimentare. Nu are nevoie nici distribuție variabilă, nici supraalimentare, pentru că el funcționează în general ca un generator, ceea ce înseamnă că el operează foarte aproape de curba de cuplu. Ăsta e și motivul pentru care el este destul de zgomotos atunci când mergi constant, pentru că se turează un pic mai mult și cuplul maxim îl dezvoltă pe la vreo 3800 de ture, cam pe acolo, dacă nu mă înșel. N-are curea de accesorii pentru că pompa de apă, AC-ul și servofrâna toate sunt electrice și mai mult, pentru că este folosit pe post de generator la hibride, avem și ciclul Atkinson simulat. Cutia este una multimodală, așa îi zic ei. Multimodală în română, multimod în engleză, este o cutie, zic ei, inspirată din Formula 1. Avem motorul termic și motorul electric de tracțiune care transmit puterea prin căi separate în cutia de viteze. Și avem 4 trepte pentru termic, încă 2 trepte pentru sistemul electric și pentru că această cutie poate folosi atât motorul electric cât și motorul termic independent, există 15 moduri sau combinații diferite de surse de putere și raport. De aici vine multi-mode. Cutia nu are convertizor, nu are ambreiaj, pentru că mașina folosește mereu motorul electric pentru a porni, folosește motorul electric pentru a merge cu spatele, deci nu ai nevoie de marșarier și, evident, avem frânare regenerativă. Această frânare regenerativă face ca mașina să încetinească destul de des, fără a folosi frânele normale, discurile care se pot uza. Deci probabil față de o versiune mild hybrid vei frâna, deci probabil că față de versiunile mild hybrid vei schimba discurile de frână ceva mai rar. Transmisia, am zis eu că este inspirată din Formula 1, cutia este de tip dog sau dog type, cum zic englezii, inspirată din Formula 1, nu are sincroane. Și în mod normal, ce ar însemna asta că nu are sincroane? Înseamnă că schimbările de treaptă ar fi foarte dure, le-ai resimți. Însă este folosit un al doilea motor electric care controlează viteza volantei pentru a obține schimbări de treaptă mai line. Nu neapărat insesizabile, dar mai line. Și da, asta este motorul care este folosit la pornirea motorului termic, nu motorul termic de tracțiune. Acum, motorul termic ar trebui să fie destul de fiabil. În ceea ce privește transmisia, rămâne de văzut. Dacă are cineva Clio, Megane, Captur, Arcana sau Jogger cu sistemul ăsta 1.6 hibrid sau plug-in hybrid, vă rugăm să ne spuneți în comentarii care au fost experiențele dumneavoastră cu acest tip de sistem de propulsie. Ce înseamnă toate aceste motoare electrice raportat la performanțe? Românul vrea să știe. Păi simplu. Avem 94 de cai putere la 5600 de rotații pe minut pentru motorul termic, 148 Nm, am zis eu pe la 3600-3800, cam pe acolo e cuplu maxim. Sincer, nu mi-am mai duc aminte exact. Avem motorul electric de tracțiune, 49 de cai putere, 205 Nm iar cuplul resimțit de tine este cel de 205 Nm. Până îl simți tu, pentru că în marea majoritate a timpului ăla este motorul principal. În oraș, mașina merge 80% electric, ceea ce înseamnă că ai un consum redus cu 40% față de un motor termic echivalent, inclusiv față de mild hybrid-ul de pe Arcana. 20 de cai putere, 50 Nm, al doilea motor electric, o baterie litiu-ion 1,2 kWh brut, 0,85 kWh net, la o tensiune, dacă nu mă înșel, de 230 de volți și o putere combinată de 143 de cai putere și 205 Nm cuplu maxim. Pentru că mașina este
mai grea, cam cu 100 de kg față de versiunea Mild Hybrid, undeva la o tonă jumate, ceea ce nu face foarte grea. Avem o accelerație 0-110,8 secunde și o viteză maximă de 172 de km pe oră. Acum, cum se compară asta cu versiunea Mild Hybrid? Versiunea Mild Hybrid este mai rapidă, cam cu o secundă până la 100, are viteză maximă mai mare, dar evident că va avea și consum ceva mai măricel. Însă, dacă este să mergi pe autostradă, țineți minte, pe autostradă Mild Hybrid consumă mai puțin, în oraș asta consumă cu 40% mai puțin față de Mild Hybrid. Și înainte să închidem capota, îmi place că avem antifonare, avem amortizoare și un detaliu pe care nu l-am spus, cred că niciodată, avem diametru de bracaj 11,2 metri. Nu este unul extraordinar de bun, dar nu e nici rău. Pentru o mașină care are ampatamentul ăsta de 2,7 m este mai mult decât suficient. Uite că ajunsărăm și la interior. V-am prezentat principalele diferențe. Hai să începem cu scaunul. Scaunul nu e foarte mult diferit față de pre-facelift, însă pare un pic mai închegat acum, nu știu cum să spun. Pare și mai aderent și este mai aderent pentru că avem mai multă microfibră. Aceleași reglaje electrice la versiunea aceasta și Harry Potter în dreapta are tot reglaj electric. Scaunul este ergonomic și confortabil, are și reglaj lombar electric. Volanul, în schimb, se reglează manual, destul de grosuț. Îmi plac mai mult volanele astea de la Austral, de la Megane E-Tech, decât astea destul de grosuțe. Acum ține de preferințe, așa cum am spus-o și la BMW-uri și la alte mărci. Unii preferă groase, alții preferă subțiri. Noua siglă, manetele sunt aceleași. Aici avem comenzile pentru sistemul audio și dacă vrei să dai pe mut, apeși pe amândouă. Te obișnuiești foarte repede cu aceste comenzi. Volanul, în schimb, mi-ar fi plăcut să coboare un picuț mai jos. Tot așa, pentru preferințele mele de homeschool, mi-ar fi plăcut să coboare puțin mai jos. Materiale, hai să vedem. Moale, moale, aici nu dăm, că știm deja. La lumini ambientale nu dăm. Aici e tare, aici e tare, aici e tare, evident. Aici e tare, o plăsuță, dar știam de ea. Tare, moale aici, frumos, tare, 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 tare. Deci cam astea sunt materialele. Aici ați văzut, moale. Țineți minte doar că la versiunile Tecno și Spirit Alpine avem materiale mai bune decât la versiunile Evolution, care înainte se numeau altfel, Zen și Intense, parcă. Dacă nu mă înșel. Materialele și finisările sunt ok pentru clasa din care face parte. Îmi place că avem texturi diferite, îmi place că avem lumini ambientale, îmi place că avem cusături. S-au chinuit. Ok, n-avem buzunare capitonate, n-avem suporturi de pahare, ba da, astea sunt capitonate cu cauciuc, n-avem torpedou capitonat, dar per total în interior avem materiale ok. Nu pot să mă plâng. Chiar nu pot. Și aici avem un material un pic cauciucat, așa, o combinație între piele și cauciuc, așa, dar nu dați cu unghia în el că se zgârie. Oricum, face. Am uitat să zic o chestie la performanță. Am uitat să spun că și pe reprize, tot o secundă îi dă pe 80-120, Mild Hybrid îi dă lui Full Hybrid. Trebuie ținut cont de acest lucru. Aceeași putere, greutate mai puțină, doar că resursele, sau versiunea asta folosește resursele mai mult pentru economie de carburant decât pentru performanță brută. Trebuie să țineți minte acest lucru. 63% dintre proprietari nu țin cont de chestia asta și își cumpără versiunea Full Hybrid. Spații de depozitare. Buzunare încăpătoare. Aici avem un spațiu mic, care e destul de util. Mai multe mașini ar trebui să aibă un buzunărel aici. Chiar ar trebui. Nu mai avem spațiu aici. În schimb avem aici wireless charging cu spațiu de depozitare. Aici este loc pentru cheie, două suporturi de pahare, da, capitonate și o cotieră nici prea mare, nici prea mică. De fapt, sincer, e adâncă, dar ar putea fi un pic mai largă. Bun, torpedou. La mașină franțuzească înseamnă că e mare. Necapitonat, neamortizat, dar iluminat. Acolo ai loc să-ți bagi toate obiectele și aici. O plasă pentru bagaje, o gentuță, un act, un portofel, un telefon, o șpagă pentru milițieni. Și aici ai spațiu pentru actele mașinii dacă vrei acest lucru. Deci cam atât cu spațiile de depozitare. Să trecem la ergonomie. Hai să vedem ergonomie. Geamuri și oglinzi, corect. Îmi place că avem aici scurtături pentru luminositate, înălțime, faruri, lane assist și volan încălzit. Butoanele astea fizice au un click satisfăcător, pilot automat aici, iar aici avem computer de bord și alte asemenea, plus comenzile audio. Te înveți destul de
repede cu ele. Deci pe partea de ergonomie la volan, eu zic că stă ok. Manetele la fel, ușor de învârtit, ușor de dat, amortizarea e ok. Renault a făcut un oarecare salt al calității în ultima perioadă, iar cu Megane E-Tech și Austral a făcut încă un salt. Urmează să vedem Rafale, Scenic și Espas. Am spus Espas în Italia zilele trecute. Engine Start-Stop e bine pus acolo, cu albastru la versiunea hibridă. Luminile ambientale o să intrăm în detaliu. Aici îmi place că avem butoane fizice, scaune încălzite, mod EV, modul de luare a avarii, încuiere, parcare automată, camere 360 și scaun încălzit. Climatizarea automată este pe, dacă nu mă înșel, o singură zonă. Da, este pe o singură zonă, nu avem climatizare automată pe două zone. Nu e o mare pierdere, sincer, chiar n-am simțit lipsa celei de-a doua zone. Pe mine a doua zonă, a treia, mă lasă efectiv rece. Două USB-uri, AUX, priză de 12V wireless charging. Schimbătorul ăsta e foarte ușor de utilizat. E un joystick, e printre cele mai ușor de utilizat joystick-uri de pe piață. Auto hold și frână de parcare electrică. Aici avem trapa și butonul pentru trapă, rotița pentru trapă. Da, foarte simplu, foarte ok. Merge, însă, dacă vrei să închizi trapa, trebuie să o faci manual. Copertina trebuie închisă manual. Partea bună este că poți să o operezi independent de ce se întâmplă cu trapa. Asta e un detaliu foarte șmecher. Și mai e o chestie, îl deschizi sau deschizi trapa odată, o închizi și avem protecție și observăm că trapa rămâne deschisă în poziția de închis. Și dacă vrei să o închizi din nou, doar schimbi o poziție și după aia dai pe închis. Foarte bine. Oglindă cu lumină. Ceea ce e interesant este că dacă dai oglinda peste cap, nu moare lumina. La unele moare lumina. Da? Dar văd că aici nu moare. Avem 4 mânere în mașină, centuri de siguranță reglabile pe înălțime, însă dacă vrei să le ridici e foarte ușor, dacă vrei să le cobori e foarte greu. Așa s-au gândit francezii sau coreeni. Și aici avem o ramă din asta foarte subțire, care arată destul de ok, plus microfon doar la șofer pentru Bluetooth. La pasager nu avem. Cotiera, apropo de ergonomie, este extensibilă, ceea ce înseamnă că și un piticot ca mine poate sta confortabil cu cotul pe cotieră. Deci, din punctul ăsta de vedere, like, share, subscribe. Acesta este tabloul de bord și avem mai multe tipuri de grafică, dar înainte de asta hai să vedem ce găsim la capitolul informații. Consum, temperatura motorului, consum, deplasare, presiune și așa mai departe. Schimbăm în media, navigație și MySense aici legat de fluxul de energie, cât de verde mergi și din nou consum. După aia revii așa frumos și dai consumul sau ce informații ai tu nevoie. Observăm că avem în centru vitezometrul cu partea de încărcare, de power, de eco, dar mașina pornește pe modul MySense personalizabil. Toate modurile sunt în sine personalizabile, însă acesta este modul default al mașinii pe care mașina îl alege. Aici este sistemul de infotainment. Ce voiam să punctez este că la versiunile precedente la RS Line îți arăta un model care nu era RS Line pe această imagine. Foarte interesantă. Imaginea s-a păstrat și aici, dacă vedem și suntem atenți, observăm că, deși este Esprit Alpine mașina, are sigla de RS Line pe lateral, ceea ce e un detaliu interesant. Avem și butonul de eSafe. Dacă apeși pe eSafe, ar trebui, să încarce bateria, dar dacă ai minim 40% încărcare, atunci nu va încărca bateria și va rămâne cu 40%. Dacă ai sub 40% încărcare baterie, atunci mașina va porni motorul termic și va încărca bateria până la valoare de 40%. Dacă ai peste 40%, eSafe îți menține exact cât ai peste 40% și restul va folosi pentru a merge în modul hibrid. Dacă dăm aici Reset Current Mode, Edit Current Mode sau îi dai de aici Edit Current Mode. Powertrain Eco, Steering Comfort, avem Comfort Regular și Sport. Cluster, ați văzut tabloul de bord cum se poate personaliza și luminile ambientale. Foarte frumos, așa. Mod Sport, mod MySense, toate pot fi personalizate până la urmă. Mașina are 3 sisteme de infotainment. Unul care nu are ecran, nu are display, unul cu display de 7 inch cu Apple CarPlay Android Auto și aici 9,3 inch Apple CarPlay Android Auto și navigație. Ce este interesant de menționat sau ce mă enervează cel mai tare la sistemul ăsta este că dacă tu ești în muzică pe CarPlay și vrei să selectezi egalizatorul, atunci nu poți să faci acest lucru. Da? Ai widget-ul frumos, intri aici la sistemele de asistență să le activezi sau să le dezactivezi.
te duci la eSave, foarte frumos, ai un meniu de eSave, de fapt o scurtătură de eSave, bă, dar nu poți să selectezi egalizatorul dacă tu ești în Apple CarPlay sau în Android Auto. Te duci la Add Widget aici și te duci la, nu știu, orice setare, Air Quality, Weather, Multisense, Driving Echo, poți să pui o grămadă de setări, dar nu poți să pui audio aici. Dai pe audio și îl pui frumos aici. Cumva, așa. Și poți să-l pui fie mai în stânga, mai în dreapta, poți, că cam asta e. Poți să pui cam 4 widgeturi pe pagină, dar nu ai widget de egalizator. În rest, mașina, sistemul de infotainment nu are foarte multe complicăciuni. Ai aplicații radio, music, telefon, car info, sugestii și notificări. Dacă te duci la aplicație, ai foto, video. Dacă te duci la setări, ai sistemele de asistență pe care le-ați văzut, sisteme de parcare, multisense, adică modurile de rulare și configurația mașinii. Acesta nu este sistemul pe Android Automotive, cum regăsim pe Megane E-Tech, pe Austral, pe Rafale, pe Scenic sau pe Espace. Dar cu toate astea nu este rămas în urmă, avem Apple CarPlay, asta este de apreciat, merge bine și este Apple CarPlay cu scurtăturile jos, nu pe lateral, e destul de caterinca. Și avem macheta în spate, atâta spațiu avem cu scaunul șoferului dat la maximum în spate. Uite, asta înseamnă ampatament mare, spațiu la picioare. Hai să vedem la cap. La cap, opa, mai am peste un pumn și o palmă, deci mai e loc. Surprinzător, chiar ai loc în arcana în spate. Bancheta e și ea destul de ok, destul de confortabilă. Poți să bagi picioarele sub scaun, să te întinzi, să fii mai confortabil. Asta e ok. Oricum în spate vor sta mai mult copii decât adulți, dar chiar dacă stă câte un adult pe fiecare parte va fi ok. Acum, să pui 3 adulți în spate s-ar putea să fie o mică problemuță, dar aia e. Așa se întâmplă la majoritatea mașinilor. Ce mai avem pe aici? Buzunarele le-ați văzut, materialele le-ați văzut, mânerul cu cârligul. De fapt, mâner știați că e, cârlig nu știați că e. Avem plasă pentru diverse obiecte, guri de ventilație în spate, ceea ce e foarte ok. Se cam mișcă cotiera asta un pic, dar e ok. 2 USB-uri și o priză de 12 V în spate. Și apropo, vă mai spun o chestie. O fi diferența de 2000 de euro, între cele două versiuni, însă dacă alegi versiunea hybrid de bază, ea vine mai dotată decât versiunea mild hybrid de bază. Deci s-ar putea ca acolo oia 2000 de euro să îi mai recuperez cu anumite dotări. Nu sunt foarte multe, dar eu zic că sunt de efect. Bancheta e cât de cât confortabilă, cât de cât ergonomică. Nu avem spătar reglabil. Avem, în schimb, cotieră cu 2 suporturi de pahare, da, necapitonate, o cotieră moale. Asta pentru că e moale. Și aici, în centru, e destul de moale. Consola asta din spate este lată, dar nu e foarte... Da, e lătuță așa, dar nu e înaltă și stai mai bine pe locul din mijloc decât stai pe multe alte mașini, pentru că atât cotiera cât și șezutul sunt mai moi decât la alte mașini. Iar asta trebuie menționat. Nu avem ski hatch, bancheta este rabatabilă 60-40. Ați văzut acest lucru și cam așa este bancheta. Hai să vedem parcarea automată. Fun fact, după ce găsește locul de parcare, trebuie să semnalizezi ca să intri. Adică nu trebuie să apeși vreun buton. Semnalizezi stânga sau dreapta. Ok. Stop. Ok. Am stopped. Engage reverse gear. Am engageuit reverse gear-ul. Și că e Mario să moară Gigi. Bun. Drive backwards. Întrebarea este: fiu cu piciorul pe frână? Drive backwards. Ia să vedem. Sunt curios dacă a văzut locul de parcare. Uitați camerele 360, asta e o variantă mai mică a lor. Sunt curios dacă a găsit locul de parcare după altă mașină, că mai era o mașină aici. Sau după dungi. Asta în funcție de unde parchează. Stop. Engage forward gear. Oh, frumos. Camera nu are cea mai bună rezoluție de pe pământul ăsta, însă ce am observat este că se descurcă bine pe lumină slabă. Deci jos pelerinajul. Maneuver completed. E strâmbă. După cum se poate vedea și aici, e strâmbă. Deci sigur s-a luat după cealaltă mașină. Și cam așa este cu parcarea automată. Hai să mergem să
O și conduce. Mergem la drum cu Arcana. Faza lungă automată. Ce mă enervează pe mine la toate mașinile care au fază lungă automată în care dai în față de maneta asta este că nu mai ajung la semnalizare. Nu o să mai semnalizezi sau foarte greu. Și să oprești faza lungă automată, să semnalizezi, după aia să dai iar pe faza lungă automată sau pe faza lungă manuală, depinde cum vrei tu. Poziția la volan în Arcana mereu mi-a plăcut, scaunele mereu au fost bune, vizibilitatea v-am spus, în general ok. Aici este problema. Montant, suport de oglindă, tot. Deci acolo e beleaua. Da, te obișnuiești, mai ești tu așa. Știi? Foarte bun blind spot-ul, spre exemplu, te anunță și înainte să intre mașina în unchiul mort și în timp ce mașina e în unchiul mort, măcar atât. Volanul v-am spus, dacă era 2-3 cm mai jos, era absolut perfect. Și mai subțire. Deci, poziția la volan, dacă are un minus, pentru mine, că sunt micuț, este faptul că volanul putea fi mai subțire și montat un pic mai jos. Cam așa se aude motorul. Nu știu cât de bine se aude. Cam cum se turează motorul în modul ăsta de generator. Cam așa. Și se aude un pic turația. Ei, la 1.3 ăla mild hybrid, 1.3 TCE, se aude altfel, e un pic mai relaxant. Pe de altă parte, când motorul intră pe electric, atunci devine și el un pic mai silențios. Tu poți să activezi modul EV. Dacă vrei acest lucru, poți să activezi modul EV. Fază lungă automată, vine mașina din față, încă e lungă, el mi-a dat lungă, ea s-a făcut scurtă a noastră. Dai pe modul EV, EV unavailable. De ce? E viteza prea mare. Este un pic, corect. Trebuie să fie sub 50 la oră. Să vedem, EV, gata. Acum am mers. Deci să fie sub 50 de km la oră ca să mergi pe modul EV. Și mașina poate să meargă, dacă ai bateria full, până la 0, poate să meargă vreo 3 km pe electric, ceea ce e decent. Suspensia poate e un pic prea rigidă, de asta prefer jantă mică, balon gros pentru oraș și pentru denivelările din România. N-aveam nimic împotrivă cu jantele pe 18 de la RS Line. Hai să testăm un pic partea asta de motor, transmisie, reprize. Uite, avem 40 la oră, 45, blană. Și cuplu electric imediat te împinge. Și asta e chestia. Față de o mașină, uite, deja avem 100. Față de o mașină supraalimentată, răspunsul la pedale e bun. Ai răspunsul electric și după aceea, evident, ai toată partea asta de motor termic sau combinația amândurora. Asta a fost pe modul Eco, e modul meu preferat. Și ai două variante. Drive, în care nu ai regenerare. Ai un pic de regenerare când iei piciorul din gaz. Ia să luăm piciorul din gaz. Ai un pic de charge, dar B-ul chiar este o regenerare foarte puternică. Și la Dacia și la Renault regenerarea destul de puternică și sincer te ajută și dacă vrei să mergi ceva mai sportiv, pentru că înainte de viraj, până să iei tu piciorul de pe accelerație, să-l pui pe frână, mașina deja începe să încetinească și deja transferul de mase se mută pe față și deja ai fața un pic încărcată, să-i spunem așa. Dar hai să facem o chestie și să o trecem pe sport. Da? Pe sport, edit current mode. Direcția e pe sport, nu se poate schimba, clusterul e pe sport, whatever. Hai să-i dăm așa un pic. N-avem padele, n-avem nimic și o ținem pe regenerare. Arcana a fost mereu un model destul de stabil, având în vedere că a avut un ampatament destul de lung. Era o mașină lunguiață, nu foarte grea de bot, pentru că o parte din masă se duce către spate față de un hatchback normal. Oarecum echilibrat așa. Pot să spun că e un model de dinamicitate sau sportivitate, dar e o mașină echilibrată de la A la Z din punctul ăsta de vedere. Adică direcția, bine, acum e întărită pe sport, dar nu e foarte rigidă. Ia uite câte frunze aici, ești nebun? Nu mai mergem deloc pe asfalt, mergem mai pe frunze. Direcția nu e foarte rigidă, dar nu e nici foarte moale.
De frânat frânează ok. Am fost surprins că modelul mild hybrid are o pedală ceva mai moale, pe când aici frânezi cu regenerarea și ai o pedală destul de rigidă. Dar direcția asta asistată electric, surprinzător de mult feedback are în ea. Din nou, nu este ceva wow, doar că nu te aștepți de la un astfel de model să aibă așa ceva. Ruliul nu este exagerat, la elan s-a descurcat bine. Farurile au o lumină bună, adică fasciculul de lumină este uniform așezat. Mai ai mici puncte unde poți să simți o diferență de luminozitate, acolo unde se întâlnesc reflectoarele de la LED în unele cu celelalte. Dar așa, dacă te uiți în zare, lumina asta va fi precum nasul, știi? Nasul îl vezi dacă te uiți la el, dacă îl conștientizezi, dar așa în viața de zi cu zi, creierul tău îl va șterge de acolo. Nu poți să spui că e cea mai sportivă, pentru că trebuie să tragi de volanul ăsta gros așa. Dar răspunsul la pedală e foarte bun, mai ales pe modul sport la ieșirile din viraje, pentru că ai cuplu electric, motorul termic este pregătit să te ajute imediat. La mild hybrid trebuie să apeși un pic mai tare pe pedală, chiar dacă vei avea performanțe finale mai bune, dar răspunsul imediat ce apeși nu va mai fi același. Avem pedală de kickdown, dar am observat că nu tot timpul la kickdown, bine, nici la cutiile automate tradiționale nu se întâmplă chestia asta, că atunci când dai kickdown să schimbe automat o treaptă. Dar am observat că având atât de puține trepte pe benzină, uneori n-are ce să schimbe. Și atunci rămâne în ce treaptă e, bagă un pic mai mult curent de la generator și se duce mașina cu ce are. Asta nu este o mașină lentă, poți să umpli cu 4 oameni și cu bagaje și se va descurca onorabil, zic eu. Și dacă mergeți mult în oraș, vă duceți la servici, vă duceți copiii la școală, nu vreți să aveți grija încărcării, da, la ora actuală aveți de unde să alegeți în gama Dacia, Renault, Nissan, chiar, pentru că sistemul ăsta se găsește și pe Juke și pe Nissan Juke. Chiar l-am testat pentru promotor acum ceva timp. Dar Arkana rămâne, și pe bună dreptate, probabil cel mai complet Renault. Aș spune că Austral, da, e mai mare, e mai spațios, e mai luxos, dar e și mai scump. Pe când aici poți să-ți iei un hibrid la un preț destul de ok. Hai să spunem că ți-o iei pe asta. Nu, hai să nu spunem că ți-o iei pe asta. Să spunem că iei o versiune de bază cu ceva opțiuni la 29.000. Mai scazi 3.000 cu rabla și o iei la 26.000 echipată corect și este și full hybrid. Bă, nu e prețul rău. Nu e prețul rău. Se bate cu Suzuki Sways la preț. Și nu e rău deloc. Hai să vedem și, stai, pilot, lane centering, 60 la oră, PDN-ul, bine, noi suntem în localitate, acum ai 50 limita, da. Suntem fix la limită dintre localități. Ia să vedem, mergem pe prima bandă, keep your hands on the steering wheel, put your hands on my shoulder. Opa, volanul e rezistiv, evident. Am văzut că virează bine, frânează bine, are 4 distanțe, are 3. Cu cât e distanța mai mare, cu atât va fi mai fluid. Dar chiar și pe modul ăsta cel mai apropiat frânează destul de ok, nu te bruschează. Keep hands on the steering wheel. Ca idee, eu am mâinile pe volan. Lane centering deactivated, da? Dar dacă am lane keep assist-ul, deci efectiv te las așa de... Și aici se termină episodul nostru cu Renault Arkana Facelift. Am avut și modelul vechi. Mulțumim Alex că a venit cu mașina ca să putem face o scurtă comparație, chiar dacă a trebuit să plece.
Acesta este Arcana Facelift Esprit Alpin, New Brand Identity NBI, cum vrei să-i spui, siglă nouă, Esprit Alpin, full hibrid. Da, e ok. Da. Decent. Decent. O să vedem cu fiabilitatea în timp. Repet, dacă aveți Renault de generație mai nouă sau Renault hibrid, chiar scrieți în comentarii. Bă, am avut problema asta, sau am avut problema asta, sau n-am avut problema asta, sau mă așteptam să n-am și am avut și mă așteptam să am și n-am avut. Etc. Deci, ăsta este. Vă pup. Nu uitați de giveaway, Harry Potter la cameră, Bogdan la editare, GoPro pe cap. Mă duc și eu acasă, că am avut zi lungă. Ne auzim în comentarii. Mașin cu Luci Popa se încheie.